Acuzații dure la adresa guvernului Cioloș. Președintele PSD Liviu Dragnea a afirmat că decizia executivului de a ataca la Curtea Constituțională legea privind conversia creditelor în franci este o problemă de dispreț față de necazurile românilor. Liviu Dragnea a arătat că 200.000 de români riscă să iasă din clasa de mijloc și vor mai avea de plătit încă 22 de ani pentru creditele luate în franci elvețieni. Noi discutăm despre niște contracte semnate de cei care s-au împrumutat la băncile respective cu fața la zid. Băncile la vremea respectivă au dat asigurări pentru că, normal, clienții se uită cu încredere la sistemul bancar, pentru că de acolo vin toate datele, toate cifrele, evaluările, estimările și prognozele. Și am ajuns în situația în care ce solicită dumnealor, riscul să fie doar al românilor. Liderul PSD l-a acuzat pe șeful guvernului că s-a executat când o asociație a băncilor a cerut public autorităților să atace la CCR și imediat a atacat această lege. Liviu Dragnea a adăugat că speră ca executivul să nu atace la CCR și legea privind eliminarea a 102 taxe adoptată în Camera Deputaților. Dragnea a comentat vehement și decizia liberalilor ca Dacian Cioloș să fie propunerea PNL pentru postul de premier după alegeri. Un mincinos. Și el și Klaus Iohannis. Doi mincinoși. Klaus Iohannis ne-a spus, nu-i mai pot să-i spun din când în când Klaus Iohannis, pentru că acum este un politic. Este șeful de facto al PNL-ului. Și lui Dacian Julien Cioloș, la fel, pentru că și dumnealui e membru simplu în PNL deocamdată. Amândoi ne-au mințit anul trecut când ne-au cerut să-l sprijinim pe Dacian Julien Cioloș să fie premierul României. Spunând că este un mandat limitat, s-a dovedit că au fost doi mincinoși de la început, doi ipocriți. Liviu Dragnea a mai afirmat că îl deranjează faptul că Dacian Cioloș și Klaus Iohannis nu au curajul să-și asume că sunt implicați în campania PNL și că susțin acest partid în alegeri. Stau deoparte crezând că mai păcălesc pe cineva, a mai spus liderul PSD.